care are forme care au o abordare foarte directă. În România, din fericire, în ultimii ani, începe să prindă tot mai mult forma de teatru documentar, docu-teatru. E un soi de teatru care pornește de la evenimente istorice, de la întâmplări, de la, știu eu, o știre, de exemplu. Iar echipa de producție a acelui spectacol începe să documentează și creează un text. Deci nu neapărat folosește un text clasic. Luăm un Caragiale și împărțim personajele, tu vei fi cetățeanul turmentat, tu vei fi Tipătescu, tu vei fi Zoe și gata, hai să învățăm textul. Nu. Mergem pornind de la o realitate, pentru că cred că mare parte din reținerea pe care o au, mai ales tinerii din ziua de astăzi vis-a-vis de teatru, este tocmai pentru că modul vostru de abordare a problemelor din jurul vostru este puțin diferit. Adică pe voi vă interesează să vedeți lucruri care au ceva în comun cu ceea ce vreți voi de la viață. Și de multe ori spectatorul clasic de teatru are o mică repulsie la genul ăsta de teatru. Adică în momentul în care merg liniștit la teatru că o să am o seară agreabilă și vine un actor și mă întreabă niște lucruri pornind de la, bineînțeles, de la un text prestabilit înainte. Și e un lucru pe care vreau o diferență pe care trebuie să o facem între piesă de teatru și spectacol de teatru. Din păcate și e plină, și mass media sunt pline de astfel de greșeli, pentru că piesa de teatru este textul scris, care poate să rămână doar o piesă de teatru. Nu toate piesele de teatru scrise au ajuns pe scenă. Spectacolul de teatru este produsul final, ceea ce se întâmplă după ce intră în lucru actorii, regizorii, scenografii, muzicienii, coregrafii, etc.